Andreea Esca vă prezintă știrile ProTV. Bună ziua, băipuțoilor, am o știre bombă să vă zic. Oamenii care sunt acum îngropați de visul dărâmături în Turcia și Siria se confruntă cu traume, foame, sete, temperaturi sub 0 grade și praf care îngreunează respirația. De asemenea, există riscul izbucnirii unui incendiu din cauza conductelor de gaz deteriorate, spun salvatorii. Misiunea echipelor de căutare și salvare este să găsească victimele și să le scoată afară cât mai repede posibil. Vom reveni la acest subiect. Rusia are un plan prin care vrea să preia controlul asupra Republicii Moldova. Despre asta a anunțat astăzi Volodymyr Zelensky la Bruxelles în fața liderilor UE, precizând că a avertizat-o deja pe Maia Sandu. Responsabilii de la președinție nu ne-au răspuns la telefon, dar cei de la Serviciul de Informații și Securitate confirmă că au primit asemenea informații din partea partenerilor ucraineni. Deși este membru al familiei regale, este doar un copil, de 4 ani. Echipele de căutare americane și canadiene sunt într-o cursă contra cu un cronometru pentru a găsi un submarin turistic dispărut în acest weekend. Submersibilul s-a pierdut în timp ce se scufunda spre epava Titanicului. La bord sunt 5 persoane, între care un miliardar britanic, iar rezervele de oxigen ajung pentru 96 de ore. Polonia a adus la Chișinău toate vedetele